Am pornit într-o dimineață de iarnă să ne scufundăm într-un lac de la marginea Bărăganului. Apa e foarte rece, dar e mult mai limpede decât vara, iar asta ne permite să explorăm tainele bolții cu mai mult curaj. Costumele uscate care ne protejează termic, echipamentele de respirat sub apă care ne permit să vizităm adâncurile, sunt desprinse parcă din filmele cu cosmonauți. Înfățișarea noastră șochează localnicii, care inițial ne cam întorc spatele. Unii sunt mai sfioși, alții sunt mai nervoși, dar cu toții ne arată coada. Ce să zic, cred că părem veniți de pe altă lume. Dar nu ne lăsăm intimidați și continuăm explorarea, pentru că balta în care ne scufundăm nu este una obișnuită. Este un loc abandonat de oameni și inundat de natură. Este fantoma unui șantier de construcții sau locul unde acum 35 de ani socialismul construia o ecluză pe ceea ce trebuia să devină canalul Dunăre-București. Oțelul și betonul puse în operă de muncitorii vremii fac parte integrantă din peisaj și sunt ornate acum cu plante acvatice. Pierul refuză să ruginească, păstrând verticale pădurile de armături și utilajele gata parcă de lucru. Pompe, conducte și panouri electrice care pe vremuri asigurau funcționarea șantierului acum tac și sunt acoperite încet și în liniște de sediment, an de an, de 35 de ani. Timpul a curs aici în favoarea vieții. Sedimentul despre care vă vorbeam a devenit fundația unui nou ecosistem. A devenit mediul favorit pentru depunerea icrelor la diferite specii de pești, solul pentru plante acvatice sau locul de joacă pentru crustacee și insecte. La suprafață, păsările folosesc acest ochi de apă pentru odihnă și cuibărire, având o sursă bogată de hrană sub lurgiul apei. Pădurile de armături și macaralele care cândva construiau socialismul constituie acum fundația coloniilor de bureți, hidre și briozoare. În plus, toate aceste fiare au protejat populațiile tinere de pești de pericolul pescarilor sau al plaselor monofilamente. Explorarea noastră continuă și ajungem în tunelurile betonate, unde timpul pentru noi se contractă. Pentru vietăți, tunelurile sunt un refugiu. Speciile mici de pești, roșioara, bibanii și obleții, le folosesc ca și creșe. Speciile mari, cum sunt șalăul și știuca, se odihnesc iarna în aceste tuneluri. Sau, cum face somnul uneori, vânează ascunse pe tavan, gata să se năpustească asupra prăzii. Noi vedem aceste tuneluri ca pe un loc de antrenament similar condițiilor din peștele scufundat și le tratăm cu seriozitatea cuvenită. Piesele vitale de echipament, cum sunt sursele de aer și lanternele, sunt dublate pentru redundanță. Pe măsură ce avansăm prin galerii, verificăm stabilitatea structurilor metalice și a cofrajelor nedemontate.
Tirul ghid, obligatoriu, ne ajută să navigăm în labirintul construcției hidrotehnice și ne permite să ne întoarcem în siguranță în caz de pericol. Dar, surpriză, întoarcerea este în timp. În lumina lanternelor subacvatice, găsim repere din schele și eșafodaje modulare, pe care muncitorii le-au așezat atent pentru o folosire ulterioară. Este greu de explicat senzația pe care o ai când știi că ești primul om care atinge acel obiect după foarte mult timp. Aici este vorba de doar 35 de ani. În peșteri poate fi vorba de obiecte vechi de mii sau zeci de mii de ani, dar senzația este aceeași. Oricum, nu vă faceți griji. Negura timpului se așterne peste memoria colectivă a comunității locale. Ce nu simte bezna în care a fost lăsat? În schimb, se ghidează aproape religios după luminița de la capătul tunelului, o găleată sau o cizmă de cauciuc. Ruinele comunismului au devenit palatele în care necuvântătoarele își au reședința de iarnă. Crapi impunători ne întâmpină patinând cu înătătoarele pectorale pedalele de beton. Știucile ne flutură aripioarele rochițelor lor pe bit într-o încercare de a ne invita la vals. Doar că, oricât ne-ar plăcea acest joc, nu respirăm același aer, iar al nostru este limitat. Drept pentru care ne continuăm drumul. Ghidați de culoarele proiectate acum 40 de ani, sperăm că vom ajunge în curând la suprafață. Cerul peștilor nu este albastru, este verde. Ei nu percep atâtea culori și nuanțe ca și noi. Universul lor este mult mai mic și mai liniștit decât al nostru. Încorsetați între dalele de beton, ei nu știu că își trăiesc viața într-o bulă. Și noi trăim într-o bulă, în care ne facem că nu vedem, cu mai multe studii de fezabilitate au cheltuit zadarnic resurse în încercarea de a redeschide această operație majoră din sudul României. Valoarea studiilor inutile depășește cu mult valoarea utilajelor părăsite sau a construcțiilor executate și abandonate. Dar nimic nu acoperă tributul plătit de natură pentru a se reface și a da viața acestor bălți, mascând subtil această cicatrice urâtă a ceea ce trebuia să fie operația Canalul Dunăre-București.